Au cumpărat toată justiția! Haideți aici, mă! Tot ce este pe cal ilegal au cumpărat acești oameni ca să le funcționeze bine. Știi ce salariu au acești oameni, domnule dragă? Iau prime de miliarde la sfârșitul de an. Hoții! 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 Ieșiți afară, măi! Hoții! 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 Au chemat poliția să se apere! A chemat poliția să se apere! A chemat poliția! Ieșiți afară din birou! Oi! Ieșiți afară din birouri, șobolanilor! Libertate! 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 Ieșiți afară!